Vă salut înapoi aici pe canalul meu de YouTube și astăzi vom face ceva care n-am mai făcut niciodată în America, dar mai întâi, înainte să vă spun ce facem, aș vrea să vă povestesc un pic despre felul în care au gestionat americanii autostrada, pentru că există două lucruri diferite. Mai întâi să vă explic de ce este așa, pentru că există un SunPass pe care îl plătești, deci îți cumperi cumva un dispozitiv pe care îl pui în geam și de acolo îți trage bani. Pentru că există autostradă normală și există express lanes pentru care plătești separat. Și aici cumva se desparte societatea în două feluri, în două clase. Clasa numărul 1 este omul de rând care circulă pe autostradă și a doua clasă este cel care poate sau vrea să-și permite să plătească, să ajungă mai repede pe express lane. Acum noi mergem pe express lane și este câteodată mai rapid, câteodată nu. În orice caz, este foarte interesant să vezi că oamenii care pot sau vor să-și permită să economisească timp, intră pe express lane, ajungi mai repede, dar costă. Și e foarte interesant că în anumite situații ca acum, chiar și pe express lane este trafic și se stă, cu toate că pe benzile normale se merge mai repede un pic. Dar nu înseamnă nimic, pentru că de obicei tot tu ajungi mai repede, pentru că e totuși mai rapid și mai puțin trafic. Logic. Altfel n-ar face sens sau nu ar avea sens. Da, deci asta vreau să vă povestesc despre America și autostrăzile. Oricum, din punct de vedere trafic, America este foarte interesantă pentru că se conduce total diferit și haotic. Adică aici se depășește pe dreapta, este foarte normal, nu se claxonează, nu prea există road rage-ul ăla. Adică oamenii nu se iau la bătaie sau nu se ceartă în trafic sau nu fac urât unul la altul și este și foarte clar de ce. Dacă cunoști un pic, mai ales Florida, societatea de aici, vei afla că în aproape fiecare mașină pe care o vezi pe stradă se află cel puțin o armă. Deci este atât de ușor să accesezi arme în acest stat, încât oricine are una pentru self-defense, adică pentru a se apăra. Pentru că dacă toți au, trebuie cumva să ai și tu, pentru că așa e aici. Și fiecare din ei preferă, ca să nu escaleze situația, să fie foarte defensiv, să-și ceară scuze la orice mișcare greșită pe care a făcut-o, pentru că în momentul când cineva scoate o armă, poate un nebun, poate un om care a avut o zi proastă sau nu știu, nu am întâlnit, dar în momentul când cineva scoate arma, devine foarte, foarte nașpa. Deci, din acest motiv, oamenii sunt foarte calmi, nu există road rage, cel puțin nu am văzut eu. Sigur există, acum o să vină cineva și o să spună, știu eu că s-a întâmplat aia. Cu siguranță există situații în care s-au întâmplat lucruri nașpa, dar având în vedere că sunt atât de multe mașini, mult mai multe mașini decât poți să-ți închipui, și situații în care se pot întâmpla lucruri de genul și nu se aude de ele. În fine, da, cam asta despre traficul de aici. Oamenii au arme și trebuie să fii precaut. Oamenii, cum am spus, se respectă și mi se pare un lucru bun. Față de la noi, unde mai vezi din când în când câte unul care iese și se rățoiește și vrea să dea la bătaie. Aici nu cred că se întâmplă, sau nu așa des, sau nu am văzut eu. În fine, cam asta este experiența mea pe care am avut-o până acum aici. Bun, deci acum mergem la Black Horse. Este o companie potențial revânzător Z Performance. Deja am avut o mică discuție, un mic meeting cu unul din proprietarii companiei și este foarte interesat să lucrăm împreună. Ce facem astăzi? Mă duc până acolo cu M3-ul ca să-i schimb jantele. Pentru prima oară, premieră în America, M3-ul meu va fi echipat cu un set de jante Z Performance, două bucăți forjate, two-piece, 21 inch, față-spate, ceva nou, am dezvoltat un design nou și acum îl prezint pentru prima oară pentru mașină și asta se va întâmpla pe M3, pentru că putem și pentru că arată cel mai bine. Și de ce arată cel mai bine? Pentru că concavitatea care o permite G80 și G82, M3 și M4 este de pe altă planetă. Deci poți monta niște jante atât de concave și asta vom face astăzi. Deci am făcut un set de jante noi pe care îl montez pe această mașină și apoi vom face și un mic B-roll, car porn, puteți să-l numiți cum vreți, ca să vă arăt cum arată. Sunt foarte curios și eu, până acum nu le-am văzut, dar mai e foarte puțin, 27 de minute și este relativ mult trafic și pot să vă vorbesc pentru că se merge foarte încet, 20 de mile, dar cred că este normal. Aici când e trafic, dar de obicei se merge relativ fluent și
este un lucru interesant, că n-am mai experimentat. La noi, adică eu din Pipera când mă duc spre, de exemplu, anvelope.ro, este un drum de 7 minute, fără trafic, în general. Se spune că fac asta într-o duminică sau 6 minute. În cursul săptămânii, și acum nu știu dacă contează neapărat ora, pentru că experiența mea pe care am avut în ultimul timp a fost că nu contează la ce oră ești din casă, e mereu aglomerat. Deci în timpul săptămânii făceam 40-45 de minute. Uite, aici nu se întâmplă asta. Chiar dacă durează un pic mai mult și nu mergi ca atunci când este liber, este puțin, infim mai mult, adică vorbim maxim 10 minute. De exemplu, drumul pe care l-am făcut acum într-o joi dimineața, 9 dimineața, în care se presupune că este foarte mult trafic și vei sta, nu am stat deloc și am făcut, sau cel puțin GPS-ul mi-a arătat 7, 8, 10 minute mai mult decât aș face într-o situație cu fără trafic. Și asta e marfă, pentru că, bine, ei au și 1000 de benzi pe autostradă, adică avem acum aici, cred că vreo 6 sau cu a mea 7 și chiar are sens, adică sunt foarte multe mașini. E foarte aglomerat, dar cu aglomerație și cu toate că mi-arată roșu pe GPS, noi mergem și e marfă. Oricum, totul până acum, experiența mea cu Florida a fost una, pot spune, de vis, adică s-au întâmplat niște lucruri și am fost întâmpinat și tratat într-un fel în care nu m-am așteptat. Oricum nu am avut nicio așteptare, pentru că dacă mergi undeva sau nu ai așteptări în general de la lucruri, nu poți fi dezamăgit. Și asta a fost ideea mea. N-am vrut să vin aici cu așteptări că wow, ce o să fac, ce o să se întâmple, ce o să realizez sau ce nu o să realizez, ci am venit cu inima deschisă și am gândit în următorul fel. Cel mai rău ce se poate întâmpla este să am un timp minunat de iarnă aici, fără să trebuie să dau zăpada la o parte sau fără să înghețe mașina sau fără să îngheț eu. Și cel mai bun caz, nu există limită în sus. Pentru că în momentul când îți setezi obiectivele, trebuie să le faci atât de tâmpit de înalte și de mari, setarea obiectivelor, încât sky's the limit. Deci să fii atât de cretin în gândire, să-ți dorești atât de mult, încât să nu ai niciun fel de limită, să nu te limitezi pe tine, pentru că atunci ajungi probabil mai sus decât ți-ai pune un target mic, cu toate că nu-l atingi pe la mare, dar în orice caz poate realizezi mai mult decât dacă te limitezi. Asta așa gândesc eu. Am ajuns și la Black Horse, a durat fix 45 de minute, în general mergi cam, nu știu, 35, ceva de genul, 10 minute mai mult. A fost recomandat acest service de avocatul meu Hayden, a zis că este unul dintre cele mai bune din oraș. Nu este Miami, e undeva după Fort Lauderdale. Aici avem un pista minunat și un McLaren. În general foarte multe mașini mișto și chiar supercaruri. Mai avem un McLaren înăuntru, încă unul, Ferrari Lusso cred că este, încă un Rolls-Royce. Deci mi se pare incredibil ce vezi aici doar la un simplu service unde se schimbă roți. Haideți să vedem, jantele trebuie să fie pe undeva pe aici. Nu știu, mașina va fi pregătită acum, cred că o bagă pe rampă și sunt foarte curios cum o să arate jantele, pentru că, după cum am spus, eu nu le-am văzut și sunt super mega concave și pe față și pe spate, mult mai concave ca astea, dar vom vedea imediat. Mașina e super murdară, n-am avut timp să o spăl, pentru că aici nu prea există self-service ca la noi, sau nu există, cred că unul sau două, după câte am înțeles eu de la oameni pe care am întrebat. Și e foarte mișto, pentru că aici nu numai că îți schimbă roți, îți repară mașina, îți face tot tacâmul, ți-o și spală după. Și am spus că unde este o spălătorie în apropiere aici, pentru că vreau să o spăl, pentru că după aia merge să facem poze și nu fac poze singur, fac poze cu un prieten care la fel este client, a cumpărat și jante pentru un G80 M3. Trebuia să văd asta, pentru că mașina arăta bine fără jante, deci nici nu vreau să știu cum arată cu jante. Așa că, după cum am spus, pe lângă schimb de roți, o și spălăm. Și sunt curios ce o să ziceți despre prețul pe care mi l-au făcut pentru un schimb de roți aici în America. Deci, stay tuned! Deci planul este să înlocuim ZP Forged Mono, acest design care este dintr-o bucată, deci este forjat, dar monobloc dintr-o bucată, cu un set de ZP Forge 26, cel mai nou model, 11,5x21 pe spate, 10,5x21 pe față, super concave,
sunt curios cum arată. La roata din spate dreapta aveam un zgomot care nu-l pot localiza, deci s-au uitat mai multe persoane la mașină și pur și simplu nu se vede nimic, adică nu poți cu ochiul liber să faci o estimare cam despre ce este vorba și este doar la o singură roată din spate și bănuiam că este un senzor care s-a desprins și care se învârte între jantă și anvelopă în interiorul ei și de aia provoacă acest zgomot și acum sunt foarte curios dacă este așa pentru că am dat anvelopa jos de pe ea și vom vedea în câteva secunde dacă într-adevăr s-a desprins senzorul de la locul lui și provoacă acest zgomot. Dar nu este așa pentru că îl avem aici. Ok. Deci habar n-am ce este. Trebuie să vedem dacă și cu jantele noi face acel zgomot. Dacă îl face, trebuie să verificăm mai departe. Dar într-adevăr nu este senzorul. Let's take a look at them babies, never seen them before. The first time now. Sorry? Never seen them before, it's the first time now. Yeah. I'm cool on my buddy here. Oh, that's nice. Fallait que je me ressaisisse, que j'exclue toute attitude défaitiste, que j'aille faire face à ceux qui m'attendent. Ca să explic și diferența mare între jante forjate și jante standard pe care noi în general le avem în stoc, este faptul că aceste jante normale, practic jantele standard, câteodată necesită distanțieri ca să iasă în afară și să fie fitmentul corespunzător, adică să arate și să stea în caroserie, în aripă, practic aici, cât mai bine. Jantele forjate sunt făcute pe comandă, asta înseamnă că noi le măsurăm, le concepem în așa fel ca să nu fie nevoie de distanțieri, flanșe sau ceva de genul, să se potrivească absolut perfect pe mașină, fără niciun fel de distanțier. Cam asta e ideea. Și bineînțeles că arată senzațional, arată mult mai bine, nici nu se compară o jantă standard cu o jantă forjată. De ce aveam eu la jantele forjate distanțiere? Este pentru că acel set de jante îl aveam în stoc pentru un BMW M5 sau BMW M8 și este diferit. Are mai puțin loc și de aia a trebuit un pic să le scoatem în afară cu acele distanțiere. I didn't know that I asked for my lawyer. You see I get my car washed yesterday and I got bird shit on my car immediately? You know what it means, right? We gotta get it washed. Actually, yeah, but you're lucky. It means you're lucky. Yeah? Well, gonna rain money on you. I don't like it. Let's What? see these wheels. I want to see your reaction. Doing alright? How they look? Doing alright? Check it out. Let's see this one get mounted up. The color is sick. Yeah, it's actually polished bronze with a shadow copper, super deep concave. Yeah, the color is awesome on that. Is it Lambo lawyer approved? I like it, yeah. We can do another set. Yeah, we'll have to get another set. You can probably sell the one like for more money than you paid. One will just become a track set. Like it? Yeah. Yeah, You like just the color, right? I like the color. And you like this pista right there. I love it. Pista in Romanian means like pussy. I definitely love pista. But the lip on this is crazy. Yeah, it's nuts. Just need a little bit of repaint here. Is that for rubbing? Yeah. You got something going on here too? Hai că am terminat. Am montat jantele. Și am rămas șocat, un pic. Mă așteptam în orice caz la asta, dar nici chiar așa, pentru că ghici cât a costat schimbul la 4 jante. Adică vorbim de dejantat și jantat la loc cu alte jante, inclusiv geometrie și plumb, adică greutățile care vin să echilibrezi 4 roți cu discount $830. What the fuck? Dacă le
lăsăm discountul la o parte, suntem undeva la 900 și tind să exagerez, dar dacă nu, suntem undeva la 10 ori mai scump ca în România. Deci un schimb de 4 roți, inclusiv de jantat, $900. Știu că este mult, dar asta e. Work hard, play hard. Suntem în America. Aici dacă plătești mult și încasezi mult, asta înseamnă că dacă business-ul merge, nu mai contează. Pentru că prețurile sunt pe măsură. Dacă plătești $900 pe un schimb de roți, asta înseamnă că plătește lumea și foarte mult pe un set de jante. Ce părere aveți? Merită sau nu? În fine, am trecut peste, am plătit. Acum o să mă întâlnesc cu un client pe care l-am văzut pentru prima oară acum câteva zile, pentru că a comandat un set de ZP7.1 în negru gloss, negru lucios, pentru un G80 M3 Competition. O mașină superbă, o vedeți imediat acum. Mai am încă 15 minute și ajung înapoi din Fort Lauderdale, în Brickell, în Miami, unde stau eu. Ne vedem cu el și dăm drumul la treabă. Chiar sunt curios cum arată mașina, pentru că nu am văzut-o până acum. Le-am montat ieri, deci de-abia aștept. O zi minunată, plin de mașini cu jante noi. Deci să-i dăm drumul. Hai, să vedem cum arată.